e taină mare, ce va fi în viitor. Poate e o zi cu soare, poate e o zi cu nori, însă știu că îngrijorarea să o las va trebui. Dumnezeu și îndurarea în etern vor dăinui. Nu poți ști ce fi la mâine, însă știi că Dumnezeu se îngrijește și de mine, că și eu sunt fiul său. Voi urca trepte de aur către culmi de har ceresc și săresc măreți tezauri. Oare când îl dobândesc, e un loc de fericire, curcubeu multicolor, unde-oi fi în nemurire, tu al meu mântuitor. Iarul sau de suferințele lui Hristos, tot așa vom avea parte de mângâieri din partea lui Dumnezeu. Slăvit să fie Domnul. Amin. Mulțumim lui Dumnezeu că datorită îndurării Lui suntem în casa de rugăciune. Și în Psalmul 84 spune așa: ferice de cei ce sunt în casa ta, ferice mai o să te laudă. Ferice de cei ce spun tăria în tine, în a căror inimă lucrește încredere. Avea aceștia care se lua valea plângerii, o prefac într-o loc plin de izvoare și ploaia timpurie cu acopere cu binecuvântări. Ei merg din putere în putere și se înfățișează înaintea lui Dumnezeu. Domnul să ne binecuvânteze. Amin. Reversă peste noi un duh de rugăciune. Cum spune David în Psalmul 5, versetul 3. Spune: Doamne, auzi-mi glasul dimineața. Dimineața eu mă îndrept rugăciunea spre tine și aștept. Și în continuare spune, zice: tu grești, căci tu nu ești un Dumnezeu căruia se facă rău. Cel rău nu poate locui lângă tine. Nebunii nu pot să stea în preajma ochilor tăi, nu urăști pe cei ce fac fără de lege. Nebunii și pierzi pe cei mincinoși. Domnul urăște pe oamenii care lasă sânge și înșală, dar eu, prin îndurarea ta cea mare, pot să intru în casa ta și să mă întind cu frică în cercul tău să lucrări. Măriți să fie Domnul. Amin. Să ne alăturăm la aceste cuvinte. În Psalmul 32, cu versetul 6, spune: de aceea orice om îmi va pe o să se roagă ție la vremea potrivită. 32 cu 6. Și chiar de s-ar lăsa ape mari, că el nu vor atinge deloc. Domnul să reverse peste noi îndurarea Lui în dimineața
Psalmul 130, cu versetul 3. Dacă ai păstratul, Doamne, aducerea aminte nelegiuirilor, cine ar putea sta în picioare, Doamne? Dar la Tine este iertare ca să fii de Tine. Slăvit să fie Domnul. De aceea El nu ne face după păcatele noastre. De aceea binecuvintează suflete pe Domnul, spune Psalmul 103. Și tot ce este bine, să binecuvinteze numele Lui Cel Sfânt. Binecuvintează sufletele Domnului și nu uita nici una din binefacere Lui. El îți iartă toate părintele de păcate. El îți vindecă toate bolile tale. El îți scapă viața din groapă. El îți dorește viața din groapă, El te încurunează cu bunătate și îndurare. El îți apără de bunătăți bătrâneața și te face să înțelegești iarăși ca lucru. Domnul face dreptate și judecată tuturor celor asupriți. El și-a arătat căile sale lui Moise și lucrările sale fiilor lui Israel. Slăvit să fie Domnul. Amin. Domnul face dreptate și judecată tuturor celor ce sunt asupriți. El se îndură de noi cum se îndură un tată de copiii Lui. Așa se îndură Domnul de cei ce se tem de El. Că El își aduce aminte cât ce se ne-a făcut. Nu ne face după păcatele noastre și nu ne pedepsește după părădările noastre. Ci cât sunt de sus cerurile față de pământ, atât de mare este bunătatea lui Dumnezeu pentru cei ce se tem de El. Cât de departe este răsăritul de apus, atât de mult depărtează fără de legile noastre de la noi. Slăvit să fie Domnul. Amin. Mare Dumnezeu, bunătatea Lui se ne îmbrește, dragostea Lui, El în dragostea Lui, chiar dacă ne pedepsește, ca un tată ne iubește, să știți. Așa spune Pavel. Fiule, nu disprețui pedeapsa Domnului. Că Domnul pedepsește pe Fiul pe care îl primește. Și face cum iau pe Fiul pe care îl iubește. El ne iubește și vrea să ne facă părtași sfințeniei Lui. Slăvit să fie Domnul. Dumnezeu să ne dă înțelepciune și putere să-L slujim din toată inima. Încă puțină vreme și foarte puțină vreme. Și cel ce vine va veni și nu va rămâne. Și cel ce va veni va trăi prin credință. Dar dacă vremea să urcă spune cuvântul Domnului, Domnul nu găsea plăcere în cei ce dau înapoi. Așa să nu sunt încet, dar să ne sărim. Și iasă Domnul înaintea noastră și El ne ajută. Așa după cum a spus Pavel, totul în Hristos care mă întărește. Dacă îl chemăm prin nume, veți avea cazul să spun Domnul Iisus. Dar îndrăzniți la mine. Eu am miluirea. Dacă îndrăznim și cerem de la El, ca să cerem cu credință, Dumnezeu ne ajută, vine în ajutorul nostru. El este adăpostul și sprijinul nostru. Un ajutor care nu lipsește niciodată de voi. Slăvit să fie numele. Amin. De aceea vom intra în timp de rugăciune să lăsăm gândurile și îngrijorările noastre toate acolo afară sau acolo acasă și să venim cu inima întreagă. Că Domnul este aproape de cei ce îl cheamă, dar de cei
Spune Domnul Iisus, dacă voi care sunteți răi știți să dați darul unui copilul vostru, noi care suntem știm să dăm darul unui copilul nostru. Cât mai mult Tatăl nostru cel din cer va da lucruri bune, va da Duhul Sfânt celor ce îi cer. E mare nevoie de epoca aceasta. Să avem ca călăuzie pe Duhul Sfânt. Căci Sfinții care sunt în țară, oamenii la viu, sunt toată plăcerea mea, spunea Tatăl. Idolii se mulțesc, oamenii aleargă după Dumnezeu străit. În Psalmul 16 cu versetul 3 și 4. Versetul 4 spune, idolii se mulțesc, oamenii aleargă după Dumnezeu străit. Fie icoane, fie moaște, tot felul de lucruri, numai nu se ține la Dumnezeu. Nu-L cinstesc pe Dumnezeu cel care dă floare peste și peste cel bun și peste cel rău. Și peste cel ce slujește și peste cel ce nu slujește. Era de Dumnezeu băgare seamă la lucrurile care le-au făcut Dumnezeu din afacerea lumii. Ele dovedesc că există. Și când zice Ieremia a prezentat în capitolul 10, zice, cu glasul lui, pune cu glasul lui, curva apele în cer. El de naștere fulgere cositori. Acesta e Dumnezeu cel adevărat. Nu se vede toți cei care se înclină la idol pe cât e prost, că trebuie să rămân nerușit. Dar Dumnezeu cel adevărat, care a poate lucruri și ne-a făcut și pe noi. Slăviți să fie Domnul. Amin. De aceea, să-i cinstim, așa ca pe Tatăl nostru. A Lui suntem. El ne-a făcut, a Lui suntem. Veniți să ne închinăm și să ne smerim înaintea Lui. Să ne plecăm și să-i cinstim numele Lui. Să-i mulțumim că ne-o ținut cu viață și suntem mai în casa Lui. Amin. Acest lucru, cum spune în Petru, voi sunteți păziți de puterea Lui Dumnezeu prin credință. Am fost păziți de puterea Lui Dumnezeu prin credință până acum. Și suntem aici. Chiar dacă am mai trecut prin dureri sau prin mecaluri, că Domnul Iisus a spus că vom avea mecaluri. Aici a fost o mie. Dar va veni o zi când vor trece toate astea. Și Dumnezeu ne aduce acolo. Va face toate lucrurile noi. Unde nu va mai fi mecaluri, unde nu va fi lapte, nu vei durere. Așa scrie la Apocalipse, capitolul 4, în locul 21. Căci Dumnezeu va face toate lucrurile noastre. Slăviți să fie Dumnezeu. Și nouă ne va da trupuri. Dacă sunt trupuri pământești, spune Pavel, sunt și trupuri cerești. Slăviți să fie Domnul. Că cei ce vor avea parte dintre cei morți vor fi ca îngerii din cer. Nu vor putea muri, vor cu Domnul Iisus, că vor fi fii ai învierii. Slăviți să fie Domnul. Deci mari lucruri și minunate o pregătit Dumnezeu pentru cei ce se tem de El. La inima omului, nu pătrund în mintea omului, nu pătrund la zi la inima omului. Așa sunt lucrurile pe care le-a pregătit Dumnezeu pentru cei ce iubesc și cinstesc numele Lui. Amin. Slăviți să ne ridicați. Și voi citi Psalmul 15, după care ne-am plecat pantalonului și eu mulțumit și răcurată, mă mărturisim înaintea Lui. De cerere noastre și El este credincios și drept ca să ne ierte păcatele noastre. A Lui să fie slavă. Doamne, cine va locui în corpul Tău? Cine va locui în munțele Tău cel Sfânt? Cel ce umblă de hrănire, Cel ce face voia lui Dumnezeu și spune adevărul din inimă. Acela nu pregătește cu limba lui, nu face rău semenului său. Și nu aruncă o cară asupra aproapelui său. El privește cu dispreț pe cel vrednic de disprețuit, dar cinstește pe cei ce se tem de Domnul. El nu-și ia vorba înapoi dacă face un rămâns în paguba lui. El nu-și dă banii cu băută și nu ia nici optima celui nevinovat. Cel ce se poartă așa, nu se clate niciodată. Amin.
dădea părinții, frații, lumea, n-au văzut nimic. Și el, când a auzit că trece Iisus prin cetatea lor, ce-a făcut omul acesta? Noi o spune că vedem, da, clar, vedem cu ochii aceștia, dar să vedem cu ăștia lași, vedeți? Și zic ca bunul lui Dumnezeu, omul acesta a strigat când l-a ținut gura și a spus, Fiul lui David, ai milă de mine. O, slăvit să fie numele Stăpânului nostru. Omul acesta strigând, Fiul lui David, ai milă de mine, l-a făcut pe Iisus să se oprească în dreptul lui. Dragii mei frați și surori, fratele Păsăric Amintea, am venit aici se prezintă Iisus. El ne-a făgăduit că unde ne adunăm doi sau trei, se duce la ei în locul acela. Crede-mă în lucrul acela. Dacă o veni și credem că e aici, haideți, dragii mei, să-L facem pe Iisus să se oprească în dreptul meu, în dreptul Dumnezeu, în dreptul nostru a tuturora. Chiar dacă îmi zice că vedem și vedem unele lucruri din Sfânta Scriptură, dar ne mai lipsește că Domnul Iisus, dragii mei, ne-a promis un lucru minunat în Evanghelia lui Ioan 14, unde ne spune să nu vi se tulbure inima, aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine, ne spune Domnul Slavei, slăvit să fie numele. În casa Tatălui meu sunt multe locașuri, dacă n-am fi așa, v-aș fi spus, eu mă duc să vă pregătesc un loc, ca unde-o fi eu să fiți și voi. Slăvit să fie numele Stăpânului nostru. Ce frumoase cuvinte, ce frumos ne spune și ne îndeamnă, să nu vi se tulbure inima. Frați scumpi, surori scumpe din locul acesta, dorim noi să fim într-un loc cu Iisus. O, Doamne, ajută-ne la toți să putem ajunge acolo, dar la noi ne trebuie ceva. Fraților scumpi și surori în Domnul Iisus, să ne înfrânăm limba aceasta de rău și buzele de cuvinte înșelătoare, să ne depărtăm de rău și să facem binele, să căutăm pacea, fără care nimeni nu mai vedea pe Dumnezeu. Căutați pacea și sfințirea voastră. Așa ne spune Sfânta Scriptură, fără care nimeni n-a vedea pe Dumnezeu. Și atunci, dacă noi vedea pe Dumnezeu, cum voi ajunge cu Iisus într-un loc? O, Doamne, ajută-ne să cerem putere de sus. Noi venim în locul acesta, frați scumpi și surori, și de câte ori venim, să lăsăm din inima noastră, să ne aducem cu noi lucrurile de acasă, să le lăsăm nu aici afară, să le lăsăm în marea uitării, să-L avem pe Iisus în inima noastră zi de zi. Dacă vom avea pe Iisus în inima noastră, nu am greșit. Nu i-am supărat Stăpânul nostru. Și când va veni El, ne-a spus,
că dimineața ne îndreptăm rugăciunea spre El și așteptăm binecuvântarea Lui. Dar eu aș dori să spun și celălalt verset de la început. Pleacă-ți urechea la cuvintele mele, Doamne, și ascultă în suspinurile mele. Ia aminte la strigătele mele, Împăratul meu și Dumnezeul meu, că către Tine mă rog. Și apoi spune versetul care l-au citit fratele, Doamne, auzi-mi Tu glasul dimineața. Dimineața eu îi îndreptam rugăciunea spre Tine și o aștepta binecuvântările Tale. Slăvit să fie bunul nostru Dumnezeu. Frați, scuri și surori, Domnul Iisus, să ne rugăm pentru cauzele care vor fi anunțate în biserică. Așa cum ne-am rugat pentru noi, pentru copilul nostru, pentru soția noastră, pentru noi personal, că dacă noi cerem de la Tatăl să ne unească ca noi cei mulți, să fim una pe El, am zis ca bunul Dumnezeu să ne ajute la toți să fim una. În toate lucrurile să fim una și una ne duce și în Împărăția lui Dumnezeu nu putem bine despărțiți dificult. Domnul Iisus ne spune prin Evanghelia lui Ioan că despărțiți de mine nu puteți face nimica. Și dacă nu putem face fără Domnul Iisus, haideți noi, frați dragi și surori, să-L cerem pe El, să-L avem zi de zi în inimile noastre. Prin toate lucrurile noastre, câte le avem pe pământul acesta, să nu lipsească Iisus din inima noastră, primul să fie El la orice lucru care l-o face la care zi. Bunul Dumnezeu să ne ajute la toți. Amin. Un vers de cântare ne ridicăm în picioare, după care fratele Pavel a primit un bilet și care au probleme, caută să anunță, zbuga, să anunță în biserică și noi cu drag vom ruga pe stăpânul nostru, care credem că El, la vremea potrivită, sau a lucra El așa cum a binevoie El, la care zic Domnul să ne ajute la toți. Amin. Binecuvintează suflete pe Domnul și tot ce este în mine să binecuvinteze numele Lui cel Sfânt. Binecuvintează suflete pe Domnul și nu uita nici una din binefacerile Lui. El îți iartă toate fărădelegile tale. El îți vindecă toate boalele tale. El îți izbăvește viața din groapă. El te încununează cu bunătate și îndurare. El îți satură de bunătăți bătrâneța și te face să întinerești iarăși ca vultură. Domnul face dreptate și judecată tuturor celor asupriți. El și-a arătat căile sale lui Moise și lucrările sale copiilor lui Israel. El nu se ceartă fără încetare.
și nu ține mânie pe vecie, nu ne face după păcatele noastre, nu ne pedepsește după fără de legile noastre, ci cât sunt de sus cerurile față de pământ, atât este de mare bunătatea Lui pentru cei ce se tem de El. Cât este de departe răsăritul de apus, atât de mult depărtează El fără de legile noastre de la noi. Cum se îndură un tată de copiii Lui, așa se îndură Domnul de cei ce se tem de El. Amin. Amin.
și trupul vostru să fie păzite întregi fără prihană la venirea Domnului Iisus Hristos. Amin. Amin. Domnul să ne ajute. Amin. Să ne pregătim în fiecare zi. Pentru că mai sus Apostolul Pavel spunea: mulțumiți Domnului pentru toate lucrurile, căci aceasta este voia lui Dumnezeu în Hristos, cu privire la voi. Vom avea o rugăciune de mulțumire și fiecare vom mulțumi ce avem în mine. Pentru necazuri, pentru încercări, pentru binecuvântări, pentru bucurii, pentru întristări. Fiecare. Fiecare va avea posibilitatea să mulțumim Domnului pentru ce avem, slăvit să fie numele Domnului. Amin. Ne plecăm și mulțumim Domnului. Amin. Amin. Frumos este și plăcut înaintea Domnului, cu toții să îl mai lăudăm pe El. Amin. Să binecuvântăm numele Tatălui din ceruri, a Domnului Iisus Hristos și a Duhului Sfânt. Amin. Amin. Dorim ca binecuvântarea Lui să rămână peste noi toți, peste mici și mari, tânări și bătrâni. Am fost atent la cuvintele care Domnul ne-a dăruit pe iubiții frați și mi-a spus în sinea mea că suntem printre cei fericiți. Printre cei fericiți pentru că Domnul ne face parte de această fericire. Obișnuiesc să amintesc Psalmul 65, versetul 4. Ferice de cel pe care îl alegi tu și pe care îl primești înaintea ta. Iată de ce suntem astăzi aici. Pentru că Domnul ne-a ales. Și în al doilea rând, mulțumim Domnului că ne-a dat această putere în noi ca și noi să contribuim la această alegere. Adică să alegem și noi, adică să ne învoim și noi cu voia Domnului ca să fim în locul acesta. Să știți, Domnul dorește și vrea și pe alții să fie într-un loc așa acesta. Dar ei nu aleg, nu-l acceptă. Și să duc în alte locuri. Și unde ar putea merge? Te rog să afișezi Psalmul 1 cu primul verset. Aici spune: ferice de omul care nu se duce. Nu? Deci unii, dragii mei, nu vor să beneficieze de această fericire, ci ei se duc la sfatul celor răi. Se opresc pe calea celor păcătoși. Și își așează pe scaunul celor batjocoritori. Asta fac unii. Dar nu dintre cei care îl cunosc pe Domnul. Domnul a vrea toți oamenii să fie acum la închinare înaintea Lui. Să stea în rugăciune, în laudă, dar ei alegatici. De aceea să mulțumim Domnului că ne-a făcut parte de acest har și putem beneficia de alegerea lui Dumnezeu și să fim fericiți în mărire Domnului. Amin. Se mai aminte aici și fratele Popan amintea că Domnul este prezent aici. Și eu cred ceea ce spune Scriptura. Haideți să vedem versetul 19 și 20 din Matei 18, pe care îl credem așa cum scrie acolo. Spune Scriptura acolo că vă mai spun iarăși că dacă doi dintre voi se învoiesc pe pământ să ceară un lucru oarecare, le va fi dat de Tatăl meu care este în ceruri. Suntem mai mulți aici. Mai mult de 2 sau 3. Și ne-am învoit. Ne-am unit în cererea noastră. Am cerut de la Domnul anumite lucruri și eu cred că Domnul este acel care va răspunde la vremea potrivită. Și apoi a continuat Domnul, căci acolo unde sunt 2 sau 3, adunați în numele meu sau pentru numele meu, îmi dorim, sunt și eu în mijlocul lor. Lăudați să fie. Dacă am fi adunați cu alt scop aici, scopuri negative, Domnul n-ar fi între noi. Dacă ne-am fi adunat aici să facem un complot, să răsturnăm guvernul, să facem alte lucruri, Domnul nu-i la sfatul acesta. Dar noi ne-am adunat aici pentru numele Lui, în numele Lui, ca să lăudăm, să glorificăm și credem că Domnul Doamne este. Amin. E adevărat așa cum spun. Domnul este cu fiecare în
departe. De când l-am primit în viața noastră, El este cu noi. Dar aici ne-am adunat pentru El să lăudăm și Domnul se bucură. El locuiește în mijlocul laudelor. Să fie ca Domnul să binecuvânteze cu noi și cântăriții casei. Să binecuvânteze corul bisericii, corul mix, corul bărbătesc, grupurile de frați care cântă spre slava Domnului, cei ce recită. Să binecuvânteze Domnul orchestra, să binecuvânteze Domnul pe toți care slăvesc numele Domnului. Amin. Este foarte important să avem inima pregătită pentru a lăuda pe Domnul. Și amintesc, repete David, care spunea în Psalmul 108, gata mi este inima să cânte Dumnezeu. Gata mi este inima să cânte Dumnezeu. Voi cânta, voi suna din instrumentele mele. Aceasta este slava mea. Tineri dragi frați, care aveți instrumente, dacă vă este gata inima, cântați și din instrumente. Dacă nu, puneți-le jos. Frați cântăreți, dacă vă este gata inima, să cântați Domnului. Dacă vă este pregătită și sfințită pentru lucrarea aceasta, cântați din toată inima, dacă nu stați pe bancă. Doamne ajută-ne, Iisuse! Păstorule care ești în față, sau conducători, sau oricare am fi aici, să nu uităm că numai cei cu inima curată îl vor vedea pe Dumnezeu. Amin. Dacă nu este inima curată, indiferent ce slujbă fac sau faci, o facem doar pentru o sânda noastră. Să nu se împlinească cuvintele Domnului. Din Matei 7, 21, te rog să afișez. Auzi, nu oricine îmi zice, Doamne, Doamne, va intra în împărăția cerurilor. Ci cel ce face voia Tatălui meu, care este în ceruri. Deci voia Tatălui care este în ceruri, spune și în Tesaloniceni și în alte părți, este sfințirea noastră. În primul rând, inima gata, viața noastră curată, silința noastră. Să ne dăm toate silințele. Să fim plăcuți Domnului. Și apoi să vedeți lauda noastră, când o înălțăm spre Domnul, așa e câteodată de bine să zburăm de aici. Când Duhul Sfânt coboară, peste noi înseamnă să fie primită jertfa noastră. Și zic, Domnul să ne ajute la toți. Doamne, Nu numai cel ce slujesc aici, și cel de pe ultima bancă. La fel trebuie să aibă inima curată. Că dacă stai și stăm numai și judecăm pe cel ce cântă, pe cel ce vorbește, mai spicând câte o greșeală, că suntem oameni și greșim în cuvintele noastre, cum spunea Pavel. N-am lăudat de săvârșire. Dacă stăm și judecăm, ăsta n-a dirijat bine, celălalt nu cânta bine, celălalt nu predica bine, spune iarăși, mai bine stăm acasă, că ne adunăm să ne osândim, sau să adunăm o sândă asupra noastră. Dar eu cred că ne venim aici și ne rugăm unii pentru alții. Și spunem, Doamne, dă cuvânt fratelor, Doamne, dă putere să văd să cânte și așa mai departe. De aceea au fost cuvinte de îmbărbătare, de îndemn, pentru că așa spune Scriptura, să ne îndemnăm unii pe alții la dragoste și la fapte bune. Și Domnul să ne ajute. Și vom putea face aceste lucruri dacă vom avea o inimă curată. Dragii mei, vom continua să lăudăm pe Domnul. Cântăm cu toată biserica o cântare, în timpul acesta vom face colecta. Apoi, grupa mică, proslăvit pe Domnul cu o cântare. După aceea, grupa mare. Și după grupa mare, un grup de surori, proslăvit pe Domnul cu o cântare. Să ai mântuirea
Bisericii Măsării pe Domnului, apoi corul Părpătesc, după ei corul Mis, și apoi ne rugăm pentru fratele Genii Budean, Domnul să nu călăuzească, să vestească Evanghelia. Amin.
Dacă unul dintre voi are un prieten și se duce la el la miezul nopții și zice: prietene, împrumută-mi 3 pâini, căci a venit la mine de pe drum un prieten al meu și n-am ce pune înainte. Și dacă dinăuntrul casei, prietenul acesta îi răspunde: nu mă tulbura, acum ușa este încuiată, copiii mei sunt cu mine în pat, nu pot să mă scol să-ți dau pâini. Vă spun, chiar dacă nu s-ar scula să-l vedea pentru că este prieten, totuși, măcar pentru stăruința lui supărătoare, tot se va scula și va da tot ce-i trebuie. De aceea și eu vă spun, cereți și vi se va da, căutați și veți găsi, bateți și vi se va deschide. Fiindcă oricine cere capătă, cine caută găsește și celui ce bate îi se deschide. Cine este tatăl acela dintre voi care dacă îi cere fiul său pâine, îi dea o piatră? Ori dacă cere un pește, să-i dea un șarpe în loc de pește? Sau dacă cere un ou, să-i dea un scorpion? Deci dacă voi care sunteți răi știți să dați daruri bune copilor voștri, cu cât mai mult Tatăl vostru cel din ceruri va da Duhul Sfânt celor ce îi cer. Amin. Vă invit să răspuns. Aș vrea să spun atenție dumneavoastră în această dimineață un text care se referă la rugăciune, la nevoia de rugăciune și mai cu seamă la rugăciunea de cerere. La rugăciunea aceea în care vine înaintea Domnului și cer ceva sau insiște înaintea Domnului, fiindcă asta s-a întâmplat și cu cei 2 prieteni din pilda pe care tocmai am citit-o. Așa cum am spus, această pildă se referă într-un mod evident la rugăciune și îmi place mult contextul în care e așezat. Dați-mi voi să citesc versetul 1 din același capitol care spune așa: într-o zi, Iisus se ruga într-un loc anumit. Când a isprăvit rugăciunea, unul din ucenicii lui a zis: Doamne, învață-ne să ne rugăm, cum a învățat și Ioan pe ucenicii lui. Amin. Versetul ăsta mi s-a părut fascinant. Mi s-a părut extrem de interesant. Doamne, învață-ne să ne rugăm. Și mi se pare cu atât mai interesat cu cât ucenicii, cei care adresează această întrebare, cei care vor să afle răspuns la această întrebare, erau extrem de familiarizați cu rugăciunea. Ucenicii erau evrei. Ucenicii erau crescuți la templu. Ucenicii erau crescuți la sinagogă. Și de mici erau învățați rugăciuni pe de rost. Erau 17 rugăciuni obligatorii pe care trebuia să le știe fiecare evreu, plus celelalte facultative. La slujba de la sinagogă, efectiv, rabinul lua Biblia sau lua cartea de rugăciune și citea rugăciuni din Biblie sau din cărțile de rugăciune. Oamenii ăștia erau familiarizați cu rugăciunea. Oamenii ăștia cunoșteau rugăciunea. Oamenii ăștia cunoșteau rugăciuni pe de rost. Știau ce înseamnă rugăciunea, dar totuși, atunci când au privit la Iisus, a văzut că le lipsește ceva. A văzut că Iisus se ruga parcă altfel. A văzut că în rugăciunea lui Iisus era ceva deosebit. A văzut că rugăciunea lui Iisus conținea ceva ce ei nu aveau. Și s-a trezit această dorință în inima lor să-și însușească acel ceva. Și despre acel ceva vom vorbi astăzi. Doamne, învață-ne să ne rugăm, cum a învățat și Ioan pe ucenicii lui. Alt lucru extrem de interesant când a citit acest verset, mi s-a părut faptul că ucenicii nicăieri nu mai fac această cerere sau cerere asemănătoare. Adică ucenicii nu vin înaintea lui Iisus și să-i spună sau să-L întrebe pe Iisus: Doamne, învață-ne să facem minuni. Doamne, învață-ne să vindecăm bolnavii. Doamne, învață-ne să înviem morții. Doamne, învață-ne să mulțim pâinile. Doamne, învață-ne să mergem pe mare. Nu avem nici o astfel de rugăciune sau de întrebare pe paginile Sfintelor Scripturi. Singurul domeniu, singurul aspect în care ucenicii, în dreptul căruia ucenicii se opresc, este rugăciunea. Doamne, învață-ne să ne rugăm. De ce? Fiindcă rugăciunea lui Iisus implica, conținea ceva deosebit, ceva ce ei nu avea, ceva ce lor le lipsea. Și acel ceva a trezit în inima lor această dorință de a învăța să se roage. Repet, ucenicii știau să se roage, dar Iisus se ruga altfel. Și vreau să facă și ei altfel. Vreau să aibă și ei acel ceva, acea rugăciune pe care o avea și Iisus. Revenind la textul nostru, la această parabolă cu cei 2 prieteni care se roagă, spune versetul 5, mi-a mai zis: dacă unul dintre voi are un prieten și se duce la el la miezul nopții și zice: prietenul, împrumută-mi 3 pâini, căci a venit la mine de pe drum un prieten al meu și n-am ce pune înainte.
Pentru evrei, ca și pentru popoarele antice, exista o lege nescrisă extrem de importantă, se numea legea ospitalității. Atunci când un om venea de departe, un om călătorea și bătea la ușa casei tale, erai obligat, era această lege nescrisă, să-l primești în casa ta și să-i asiguri toate nevoile de care are nevoie. Era foarte importantă pentru ea această lege, chiar dacă nu apare pe paginile Sfintelor Scripturi. Repet, era o lege nescrisă și ca să observăm cât de importantă era această lege, amintiți-vă de Lot. În casa trebuiau obosit 2 oameni. Da? Și atunci când siguranța acestor oameni a fost pusă în pericol, a fost dispus să-și dea cele 2 fete pentru a fi necesite de oamenii cetății, doar ca acei oameni să fie protejați sub acoperișul său. Această lege nescrisă a ospitalității îl obliga pe cel care primea, pe gazdă, îl obliga să aibă grijă de acea persoană care păpăsea sub acoperișul lui și să-i asigure toate nevoile. În acest context, vine acest prieten de departe, care a călătorit noaptea, bate la ușa lui, intră în casă, flămând fiind, acest prieten care îl primește, gazda nu are nimic să-i ofere. Și ce mi s-a părut foarte interesant la acest text este faptul că acest om aleargă la prietenul său și versetul 8 spune așa: vă spun, chiar dacă nu s-ar scula să-i le dea pentru că este prieten, totuși, măcar pentru stăruința lui supărătoare, tot se va scula și va da tot ce-i trebuie. Nu-i va da pentru că este prieten sau chiar dacă nu-i va da pentru că este prieten, ci pentru stăruința lui supărătoare îi va da tot ce are nevoie. Asta ne transmite că în rugăciune trebuie să insistăm. În rugăciune trebuie să cerem și trebuie să fim perseverenți. Trebuie să insistăm și Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Acum, când vorbesc despre rugăciune, nu mă refer neapărat la rugăciunea publică. Acum știu că la rugăciunea publică noi toți stăm foarte bine. Așa, venim la biserică, toți ne rugăm. Mă refer la acea rugăciune de acasă, la acea rugăciune din odăiță, la acea rugăciune la care nu ne constrânge nimeni. Nu e așa că dacă vii la biserică, se anunță rugăciunea. Uite, ce nu trebuie să te rogi, nu prea ai ce face. Dacă ești înconjurat de frați și de surori, dacă nu te rogi, ești pus în pericol, nu e așa? Mă refer la acea rugăciune la care nu ești constrâns de nimeni. Dacă vrei, te rogi, dacă vrei, nu te rogi. La acea rugăciune care ne lipsește. Îmi lipsește mie și probabil că vă lipsește și dumneavoastră. Acea rugăciune care vine din inițiativă proprie. La care nu te obligă nimeni să te rogi. Aceea nu îmi lipsește. Și simt că îmi lipsește și unul dintre noi. Trebuie să ne rugăm. Trebuie să insistăm. Trebuie să venim înaintea Domnului. De ce să ne rugăm? De ce nu? Spunea cineva. De ce să nu ne rugăm când putem să ne rugăm? De ce să nu ne rugăm când avem un Dumnezeu atât de mare? De ce să nu ne rugăm când avem un Dumnezeu care răspunde la rugăciune? Totuși, de ce nu ne rugăm? Că ne lipsește rugăciunea. Mie, personal, Beni Libotean, îmi este rușine, dar vă spun că mie îmi lipsește rugăciunea. De ce nu ne rugăm? Și de ce nu ne rugăm? 1. Fiindcă am descoperit că se poate și fără. Primul motiv pentru care nu ne rugăm este că am descoperit că se poate și fără. Acum, haideți să luăm următoarea situație ipotetică. Să presupunem că ne trezim dimineața, ne trezim târziu, suntem foarte grăbiți, trebuie să ajungem la serviciu. Da? Ne îmbrăcăm repede, nu apucăm să mâncăm. Bineînțeles, nu apucăm nici să ne rugăm. Mergem la serviciu, da? Ne întoarcem seara acasă și ziua se repetă. Știți? Care e primul lucru când vrei să te rogi în următoarea zi pe care ți-o spune ce rog? Se poate și fără. Nici el nu te-ai rugat. Ai mers la servici și te-ai întors acasă la fel de sănătos. Ai avut același timp la servici, ai avut același timp cu familia, ai avut toți atâția bani în buzunar, poate chiar mai mulți, ai fost la fel de sănătos. Nu ți s-a întâmplat nimic, nu te-a trăznit Dumnezeu, nu s-a întâmplat nimic, absolut nimic. Totul o decurs într-un mod normal și natural. Asta e șoapta celui rău. Asta e primul gând al celui rău. Nu are rost să te rogi. Se poate și fără rugăciune. Viața merge și decurge la fel. Orică te rogi, orică nu te rogi, viața decurge. Viața merge înainte. Nu ne rugăm fiindcă am descoperit că se poate și fără. Și când am descoperit că se poate și fără, ne pierde tot fel de rugăciune. De ce nu ne rugăm? De ce nu cerem? De ce nu insistăm? Dintr-o falsă modestie. Nu venim înaintea Domnului, nu cerem, nu ne rugăm, nu insistăm dintr-o falsă modestie. Da? Există un proverb în popor care spune așa:
nu ești prost destul dacă nu ești și futur. Ce înseamnă asta? Că omul care e prost trebuie să-și arate asta. Acum, vis-a-vis de acest lucru sau de lipsa noastră de înțelepciune din Scriptură, în momentul în care nu ne rugăm, încercăm să găsim și scuze pentru asta. Și scuzele alea uneori sună foarte spirituale și spune nu mai are rost să ne rugăm, fiindcă Domnul oricum știe de ce avem nevoie. De ce să mai deranjăm pe Domnul pentru toate detaliile din viața noastră? De ce să mai deranjăm pe Domnul pentru toate nevoile din viața noastră? Domnul este suveran, Domnul se îngrijește de noi, da? Domnul știe de ce avem nevoie și ne dă tot ceea ce avem nevoie. Nu mai trebuie să ne rugăm, că Domnul știe de ce avem nevoie. Uite așa apare o falsă modestie. Uite așa apare o tragedie. Uite așa, dacă îmi permite să spun, apare o prostie. Noi trebuie să ne rugăm, trebuie să venim înaintea Domnului și trebuie să insistăm înaintea Domnului. Trebuie să-i cerem și El ne-a dat tot ceea ce avem provință. Amin. Apoi, de ce nu ne rugăm? Nu ne rugăm fiindcă ne-am rugat și a lipsit răspunsul. Din cauza lipsei răspunsului. Și aici aș vrea să folosim mai mult. Nu ne rugăm fiindcă lipsește răspunsul. De ce lipsește răspunsul? De ce Dumnezeu nu ne răspunde întotdeauna când ne rugăm? Cu siguranță și dumneavoastră ați avut experiența aceasta, da? Te-ai rugat pentru un lucru, l-ai cerut din partea Domnului și Domnul a tăcut. Domnul nu l-a dat. Și avem și exemple biblice în acest sens. Exemplul lui Saul, de pildă, care a întrebat pe Domnul și prin Urim și prin Turim, a întrebat pe Domnul și prin proroci, a întrebat pe Domnul prin toate metodele. Și Domnul nu i-a răspuns. Și fiindcă Domnul nu i-a răspuns, a făcut cea mai mare și cea mai tragică greșeală a vieții sale. De ce nu ne rugăm? Fiindcă nu primim răspuns. De ce nu primim răspuns? Unu. Nu știu de ce nu primim răspuns. Adevărul că nu cunoaștem toate lucrurile. Adevărul că suntem limitați și perspectiva noastră asupra planului lui Dumnezeu, cunoașterea noastră vis-a-vis de planul lui Dumnezeu e limitată. Într-o zi, această limitare, această îngrădire va dispărea. Îl vom vedea pe Domnul așa cum este și vom cunoaște toate lucrurile. 1 Corinteni, capitolul 13, versetul 9 și 10 spune că-și cunoaștem în parte și prorocim în parte. Dar când va veni ce este desăvârșit, acest în parte se va sfârși. Va veni un moment în care vom afla de ce nu am primit răspuns. Așa, te rogi pentru lucrul Domnului, insiște înaintea Domnului, cere înaintea Domnului și Domnul tace. Domnul nu-ți oferă răspuns. Nu știi de ce se întâmplă asta. Dar va veni un moment în care Domnul ne va spune. Și ne va spune ceva de ce? Beni, nu ți-am răspuns la rugăciunea aia, fiindcă aia poate nu a fost spre binele tău. Da? Sau nu a fost un lucru bun pentru tine, nu a fost un lucru potrivit pentru tine. Nu știu de ce nu primim răspuns, dar într-o zi vom primi răspuns la toate enigmele vieții noastre, la toate întrebările vieții noastre. Slăvit să fie Domnul pentru aceasta. Păi nu primim răspuns, fiindcă nu este în interesul nostru să primim ceea ce cerem. Matei, capitolul 20, versetul 21 și versetul 22. El a întrebat, ce vrei? Poruncește, i-a zis ea, ca în împărăția ta acești doi fii ai mei să-și aibă unul la dreapta și altul la stânga ta. Drept răspuns, Iisus a zis, nu știți ce cereți. Puteți voi să beți paharul pe care am să-l beau eu și să fiți botezați cu botezul cu care am să fiu botezat eu? Putem. I-a răspuns ei. I-au zis ei. Putem. Uneori lucrul pe care îl cerem nu este spre folosul nostru. Chiar dacă în aparență sună bine. Chiar dacă în aparență este bun. Acel lucru bun ne-ar putea distruge. Și Dumnezeu alege să nu ne dea. Apoi, uneori Dumnezeu nu ne răspunde, fiindcă acel lucru nu este bun pentru cei din jurul nostru. Isaia, capitolul 39, versetul 6 și 7, spune așa: iată vor veni vremuri când vor duce în Babilon tot ce este în casa ta și tot ce au strâns părinții tăi până în ziua de azi. Nimic nu va mai rămânea, zice Domnul. Și vor lua din fiii tăi ieșiți din tine pe care îi vei naște ca să-i facă foame în casa împăratului Babilonului. Știți ce s-a întâmplat în această situație? Împăratul Ezechia a venit înaintea Domnului și s-a rugat. Și a spus, Doamne, muncește în viață. Domnul i-a muncit viața. Știți ce s-a întâmplat în acea perioadă în care Domnul i-a muncit viața? În acei 15 ani pe care i-a dat Domnul. În acea perioadă din viață pe care normal nu ar fi trebuit să o trăiască. Știți ce s-a întâmplat? A luat cel mai proastă decizie pentru el, pentru familia lui, dar mai ales pentru poporul lui. În acea perioadă pe care a trăit-o și nu ar fi trebuit să o trăiască, a fost pecetluită pentru definitiv, pentru totdeauna, soarta poporului Israel. Dumnezeu a hotărât în acea perioadă
definitiv să deporteze poporul Israel în robia babiloniană. Când s-a întâmplat asta? În perioada vieții sale pe care nu ar fi trebuit să o trăiască. Uneori, Dumnezeu nu ne dă răspuns la rugăciune. Fiindcă dacă ne-ar da răspuns la rugăciune, acel lucru nu ar fi bun pentru cei din jurul nostru, așa cum s-a întâmplat în cazul lui Ezechia. Iar răspuns la rugăciune, dar acel răspuns nu a fost bun pentru poporul Israel, pentru cei din jur. Apoi, uneori, Dumnezeu nu ne răspunde, fiindcă nu suntem pregătiți pentru răspunsul Domnului. Nu suntem pregătiți pentru răspunsul Domnului. Marcu 10:17. Tocmai când era gata să pornească la drum, a alergat la el un om care a îngenunchiat înaintea lui și l-a întrebat: Bunul învățător, ce să fac ca să moștenesc viața veșnică? Iisus a uitat țintă la el, l-a iubit și i-a zis: Îți lipsește un lucru. Du-te de vinde tot ce ai, dă la săraci și vei avea o comoară în cer. Apoi vină, ia-ți crucea și urmează. Acum întrebare întrebătoare. Era pregătit acest tânăr pentru răspunsul Domnului? I-a folosit răspunsul? În niciun caz. În niciun caz. Acest om nu a fost pregătit pentru răspunsul pe care l-a dat Mântuitorul. Acest om a fost efectiv distrus, spulberat de răspunsul pe care l-a dat Mântuitorul. S-a pierdut, a plecat de acolo întristat de tot, fără să se întoarcă la Domnul și fără să-L cunoască. A avut o întrebare bună. A avut o întrebare legitimă. Dacă vreți, a avut o întrebare spirituală. Nu? Doamne, ce să fac ca să moștenesc viața veșnică? Foarte bună întrebare. Foarte bine intenționat acest om. Dar răspunsul Domnului, ascultă-l. Răspunsul Domnului nu a fost pregătit pentru acest răspuns al Domnului. Uneori Domnul nu ne răspunde, fiindcă nu suntem pregătiți. Imaginați-vă, dacă Domnul ne-ar răspunde la toate câte îi le ceră, și mi-aduc aminte de ce spunea Vladimir Custan la un moment dat vis-a-vis de această temă a rugăciunii. El spunea așa, sună amuzant, dar e foarte adevărat. Spunea așa: să te ferească Domnul, să-ți asculte Dumnezeu toate rugăciunile. Că atâtea lucruri cere, vrute și nevrute, bune și rele, care ne pot face bine sau care ne pot face rău. Dumnezeu este suveran și știe ce este mai bine pentru noi. El ne dă întotdeauna ceea ce avem nevoie și ceea ce avem lipsă. Domnul să fie binecuvântat pentru asta. Amin. Răspunsul nu ne-a folosit, tocmai fiindcă nu a fost pregătit pentru un astfel de răspuns. Și uneori Dumnezeu nu ne răspunde, fiindcă nu suntem pregătiți pentru un astfel de răspuns. Apoi, uneori Domnul nu răspunde pentru că urmărește binele nostru. Matei, capitolul 15, versetul 23. O femeie strigată pe Iisus. Și Domnul nu i-a răspuns niciun cuvânt. Niciun cuvânt. Femeia aceasta a venit la Iisus. A cerut ajutor din partea lui Iisus. A strigat după Iisus. S-a rugat la Iisus. Și Domnul nu i-a răspuns niciun cuvânt. De ce? De ce nu i-a răspuns niciun cuvânt? Fiindcă a vrut să descopere ceva în ea. Și ce a vrut să descopere? A vrut să descopere adevărata credință. Uneori Dumnezeu nu ne răspunde pe loc, atunci, așa cum s-a întâmplat în cazul acestei femei. Fiindcă vrea să descopere ceva nou. A vrut să descopere în această femeie credință. Și a descoperit. Care e acea credință? Ce a descoperit această femeie? Că până și feței se satură cu fărâmiturile care cad de la masa stăpânului. Ce înseamnă asta? Înseamnă că o fărâmă de la masa lui Dumnezeu e de ajuns ca să sature nevoia noastră. Ca să sature un om, o familie, o biserică sau chiar lumea întreagă. Asta înseamnă să ai credință. Slăvit să fie numele Domnului. Domnul nu i-a răspuns atunci, imediat, pe loc, fiindcă a vrut să descopere în ea adevărata credință. Asemenea acestei femei, poate că Dumnezeu ne încearcă, nu ne răspunde atunci. Nu i-a răspuns nimic, spune Biblia vis-a-vis de această femeie. Tocmai fiindcă vrea să descopere ceva în noi. Ce? Poate că vrea să descopere în noi credință. Poate că vrea să descopere în noi perseverență. Poate că vrea să descopere în noi faptul că nu trebuie să ne dăm bătuță. Trebuie să continuăm să ne rugăm și să insistăm înaintea Domnului. Și Domnul să ne ajute. Apoi uneori Dumnezeu nu răspunde, fiindcă ceasul lui Dumnezeu nu corespunde întotdeauna cu ceasul nostru. Ceasul lui Dumnezeu nu corespunde cu ceasul nostru. Corinteni, capitolul 6, versetul 2 spune: la vremea potrivită. La vremea potrivită vine răspunsul Domnului. La vremea potrivită Domnul ne ascultă. La vremea potrivită Domnul intervine în viața noastră. La vremea potrivită, dacă vreți, pentru contextul din această zi, la vremea potrivită Domnul dă răspuns. Nu la vremea noastră. Noi vrem instant.
Noi suntem o generație instant. Da? Apăsăm pe buton, vrem să fie gata cafiaua, vrem să fie gata mâncarea, vrem să fie gata tot. Da? Nu mai avem răbdare să facem nimic, mama. Da? Aud mămici sau femei din ziua de astăzi spun că nu mai pot. Și munca unei femei, de exemplu, s-a ușurat foarte mult. Nu apeși pe buton. Apeși pe buton. Pe mașina de spălat vase, pe mașina de spălat haine, pe cuptorul cu microunde, pe toate apeși pe buton. Da? Mamele noastre sau bunicile noastre au spălat mult de mână. Nu-i așa? Trăim într-o lume în care e promovată această doctrină demonică, instant. Totul vrem instant, atunci, pe loc, nu mai avem răbdare. Dar Dumnezeu nu răspunde când vrem noi. Dumnezeu răspunde când vrea El. Dumnezeu răspunde la timpul Lui, la vremea Lui, i-am ascultat. La vremea hotărâtă de Dumnezeu. Dacă vreți, ceasul nostru e, în cel mai bun caz, o imitație chinezească, care merge când înainte, când înapoi, când stă pe loc. Ceasul lui Dumnezeu e un Rolex original. El merge perfect. Ceasul lui Dumnezeu e perfect. El știe când să răspundă. El știe când să intervină. El știe când să dea răspuns. Ceasul lui Dumnezeu e perfect. La vremea potrivită, Domnul răspunde. De ce nu răspunde Dumnezeu? Poate că a răspuns deja. Poate că a răspuns deja, dar nu vedem răspunsul Domnului. 2 Regi, capitolul 6, versetul 15 și 17. Slujitorul omului lui Dumnezeu s-a sculat de dimineață și a ieșit. Și iată că o oaste înconjura cetatea cu cai și cară. Și slujitorul a zis omului lui Dumnezeu: Ah, Domnul meu, cum vă face? El a răspuns: Nu te teme, căci mai mulți sunt cu noi decât cei cu ei. Elisei s-a rugat și a zis: Doamne, deschide ochii să vadă. Ce să vadă? Ce să vadă? Să vadă oastea. Îngerul, oastea lui Dumnezeu, care era acolo, era pe poziție. Dar el nu o vedea. El nu vedea răspunsul. Ochii lui erau acoperiți. Poate că uneori Dumnezeu ne răspunde. Dar noi nu vedem răspunsul. Fiindcă noi avem alte așteptări de la Domnul. Noi vrem ca Domnul să lucreze exact cum zice noi, exact cum vrem noi. Da? După tiparul pe care îl punem noi lui Dumnezeu și spunem: Doamne, trebuie să te încadrezi în tiparul ăsta. Dumnezeu nu se încadrează în tiparul oamenilor. Dumnezeu lucrează după tiparul lui Dumnezeu. Când într-un fel, când în altul. Noi trebuie să fim cei care iau seama la modul, la modalitatea în care lucrează Dumnezeu. Poate că Dumnezeu a răspuns deja, dar nu vedem răspunsul, fiindcă suntem preocupați de alte lucruri. Suntem preocupați de alte modalități. Suntem preocupați de modul în care noi ne-am imaginat cum să ne răspundă Domnul. Da? Suntem ca și evrei de pe vremea Mântuitorului. Îl așteptau pe Mesia, de a avea un profil foarte bine structurat vis-a-vis de Mesia, vis-a-vis de persoana lui Mesia, vis-a-vis de activitatea lui Mesia. Când a venit Mesia, Fiul lui Dumnezeu, au pus tiparul lor, au pus matrița lor, au făcut o comparație între matrița lor și ce era Iisus, între cine era matrița lor și cine era Iisus și a spus: nu corespunde, dar nu apare. Nu corespunde. Așa facem și noi. Avem propriul nostru tipar, propriile noastre așteptări, propriile noastre modalități și Domnul trebuie să se conformeze modalităților noastre, așteptărilor noastre. Domnul se conformează, Domnul lucrează cum vrea El, fiindcă e stăpân și suveran și are tot dreptul. Domnul să fie lăudat pentru asta. Poate că a răspuns deja, dar nu vedem răspunsul. Răspunsul poate că e acolo. Să ne rugăm Domnului ca Domnul să ne deschidă ochii. Să ne dea acei ochi pe care i-a dat și acestui slujitor al lui Dumnezeu. Să ne dea această perspectivă divină care vede dincolo de ceea ce se vede. Omul acesta a văzut doar oastea împăratului din Damas. Dar Elisei a văzut dincolo de carne, dincolo de ceea ce se vede. A văzut oastea lui Dumnezeu care era pe poziție. Slăvit să fie numele Domnului. Să ne rugăm Domnului ca Domnul să ne deschidă ochii și să vedem perspectiva lui Dumnezeu, voia lui Dumnezeu, răspunsul lui Dumnezeu vis-a-vis de viața noastră. Amin. Păi poate că uneori Dumnezeu nu răspunde din cauza păcatului. Isaia, capitolul 59, versetul 1 și versetul 2. Spune așa: Numele Domnului nu este prea scurtă ca să mântuiască, nici urechea lui prea tare ca să audă. Dar ce se întâmplă? Nelegiuirile voastre pun un zid de despărțire între voi și Dumnezeul vostru, păcatele voastre vă ascund fața și îl împiedică să vă asculte. Există un zid între noi și Dumnezeu. S-ar putea să ne rugăm. S-ar putea să-i cerem. S-ar putea să fim insistenți, să fim perseverenți înainte. Da? Venim și ne rugăm și ne rugăm. De mult timp pentru același lucru. Dar dacă acolo există păcat, nu avem nicio șansă să primim răspuns. Nu avem nicio șansă să primim răspuns. Mi-aduc aminte de o întâmplare pe care mi-a spus un coleg de la serviciu.
cu un frate care a fost grav bolnav și acum acolo un profet s-a rugat și a spus așa: frate, du-te duminică, ia cina și nu te vindecă. Și ăsta a spus: ce prorocie asta? Că m-am făcut tot iau cina. Fiecare lună iau cina. Și nu, zice, tu ai un păcat în care trăiești, un păcat de care nu te-ai pocăit. Da? Iei cina, dar aia nu-i valabil înaintea mea. Du-te împacă-te cu cel căruia ai greșit. Du-te ia cina și eu te vinde. Eu te mântuiesc. Uneori nu răspunde Dumnezeu. Uneori Dumnezeu nu se prezintă. Uneori Dumnezeu nu vindecă. Fiindcă nu există păcat. Până în momentul în care ne pocăim, Dumnezeu nu poate să lucreze în viețile noastre. Un detaliu pe care vreau să-l subliniez vis-a-vis de păcat, vis-a-vis de zidul acesta, este faptul că nu îl zidim. Zidul acesta se zidește doar dintr-o parte. În cealaltă parte este Dumnezeu. Doar noi căznim. Doar noi lucrăm pe acest zid. Dumnezeu e acolo și nu vrea să existe niciun zid de despărțire între noi și El. Dar noi în fiecare zi, asemenea meșterului Manole, punem piatră pe piatră, punem cărămidă pe cărămidă și în fiecare zi ne căznim și ne dăm tot interesul să construim acest zid care ne desparte de Dumnezeu. Și aia venim înaintea Domnului, ne rugăm pentru ceva și ne mirăm că Dumnezeu nu ne ascultă. Nu ne ascultă, fiindcă construim un zid de despărțire care e reprezentat de păcat. Haideți să dăm păcatul la o parte. Haideți să dăm orice piedică, orice barieră. Păcatul care, așa cum zice Apostolul, păcatul care ne înfășoară așa de lesne, să-l dăm la o parte, ca să putem avea biruință și să putem primi răspuns din partea Domnului. Amin. Am văzut de ce nu ne rugăm. Și unul dintre motivele pentru care nu ne rugăm că nu primim răspuns. Și după aia am văzut de ce nu primim răspuns. Și de ce mai multe ori noi suntem de vină. Haideți să vedem de ce trebuie să ne rugăm. Câteva idei din textul nostru. De ce trebuie să ne rugăm? De ce avem nevoie de rugăciune? 1. Avem nevoie de rugăciune pentru că avem situații neprevăzute în viață. În primul rând, avem nevoie de rugăciune pentru că avem situații neprevăzute în viață. Versetul 6. Deci a venit la mine de pe drum un prieten al meu și n-am ce pune înainte. Acum, eu sunt sigur că acest om, când s-a trezit dimineața și a făcut muncă, și a muncit el pe acolo. Când s-a trezit dimineața, nu s-a gândit că la miezul nopții o să aibă un musafir. Că la miezul nopții o să-l viziteze cineva și o să trebuiască să-i pune ceva pe masă. Omul acesta s-a gândit, pentru astăzi avem de mâncare, da? Pentru astăzi avem tot ceea ce avem nevoie, mergem la servici, venim acasă, stăm cu familia, ne culcăm liniștiți, mâine dimineață ne trezim și o luăm de la capăt. Dar socoteala lui nu a fost aceeași cu a lui Dumnezeu. Noaptea a avut un musafir. Noaptea a venit prietenul, a bătut la ușă. A avut nevoie de pâine, a avut nevoie de mâncare, a trebuit să se ocupe de acest musafir. Ceea ce vreau să subliniez e că și noi, asemenea acestui om, avem situații neprevăzute în viață. Trebuie să ne rugăm pentru a ne pregăti pentru situațiile neprevăzute din viață. Acest om, căruia i-a venit musafirul, a fost prins pe picior greșit. Tocmai fiindcă nu s-a pregătit dinainte. Tocmai fiindcă nu și-a imaginat că o să aibă musafir în dispoziție. Totul e bine că se termină cu bine. Nu-i așa? Suntem frumoși, suntem bine îmbrăcați, suntem sătui, avem de toate, nu ne lipsește nimic. Dar când vine situația neprevăzută din viață, disperăm și nu mai știm ce să facem. Avem nevoie de rugăciune pentru a ne pregăti pentru situații neprevăzute din viață. Avem nevoie de rugăciune. În rest, trăia cum vrea El. Haideți să facem parte din acea categorie care se pregătește pentru situații neprevăzute în viață. Așa cum am spus, nu tot timpul va fi bine. Nu tot timpul vom fi sus. Nu tot timpul ne va merge bine. Nu tot timpul vom fi sănătoși și frumoși. Da? Uneori vom fi încercați. Și pentru acele momente de încercare trebuie să fim pregătiți. Amin. Uitați-vă cât de nesigură este istoria pe care o trăim, istoria contemporană. Este pasionată istoria. Da? Dar cât de nesigură e viața asta pe care o trăim. Uitați-vă ce se întâmplă în Ucraina. Uitați-vă ce se întâmplă în Siria. Uitați-vă ce se întâmplă în Franța. Da? Peste tot. Numai tulburări. Peste tot numai război. Peste tot numai sânge. Peste tot numai încercări. Azi dimineață citeam o știre despre o familie din Norvegia, o familie de penticostani români din Norvegia, 5 copii. 4 dintre ei erau la școală, unul era bebeluș mic. Și a trimis copiii la școală
Și acolo, la unul dintre programe, la unul dintre ore, una dintre fetițe, aveau 3 fetițe și 4 fetițe și un băiat, una dintre fetițe a pus-o să spună un cântecel. Da? Și acea fetiță a spus un cântecel de la biserică. Repede învățătoarea s-a alarmat, a sunat autoritățile, au venit direct la școală autoritățile. Ăsta e caz real, s-a întâmplat acum foarte curând. Sunt biserici întregi care se roagă pentru această cauză, au fost deja contactați avocați români din țară, de la noi, și au confiscat copiii. I-au luat protecția copilului, copiii, pe motiv că îi indoctrinează și sunt religioși cu copiii și mediul acesta pe care îl creează părinții nu este unul sănătos pentru creșterea copiilor. Această întâmplare pe care o spun nu din Siria, din ISIS, din statul islamic, unde musulmanii omoară pe creștini și decapitează numai fiindcă sunt creștini și fiindcă cred în Dumnezeu. Această întâmplare pe care vă spun e din Uniunea Europeană, unde se presupune că avem drepturi. Uite că nu mai ai dreptul să înveți pe copil calea Domnului. Uite că ți se retează acest drept. Asta e lumea în care trăim. A treia zi, au venit și după bebeluși. Deși legea spune clar că nu ai voie să iei un copil alăptat. Și au confiscat și bebelușul. Și i-au dus în centru de plasament. Pentru simplu fapt că își cresc copiii în frică și temere de Domnul. Puteți să verificați informații. Asta e lumea în care trăim. O lume nesigură. Mă gândesc cu groază la provocările la care voi fi expus eu când copiii mei o să meargă la școală. Mă gândesc cu groază ce o să învețe profesorii pe copiii mei. Ce o să le transmită profesorii copiilor mei. Asta nu e în care trăim. Pentru astfel de momente trebuie să fim pregătiți. Cât li de greu la cei părinți să-ți ia statul copiii doar fiindcă l-ai învățat în cântecel creștin. Asta e lumea în care trăim. Trebuie să ne rugăm încă e noapte afară. Al doilea motiv pentru care trebuie să ne rugăm este fiindcă e noapte afară. Omul acesta a venit la prietenul lui la miezul nopții. Mai e ușor să cauți lucruri ziua. Da? E ușor să faci cumpărături ziua. Dar noaptea e mai greu. Mai ales pentru ei care nu aveau lumină. Mai ales pentru ei care nu aveau lumină. Din punct de vedere etic, moral, dar mai ales spiritual, afară e noapte. E noapte. Trăim într-o lume care nu se mai teme de Domnul. Trăim într-o lume care îl alungă pe Domnul din biserică, din societate, de la locul de muncă, de peste tot. Afară e noapte, e beznă, păcatul ia stăpânire, păcatul dictează, păcatul face legea. În această lume compromisă de păcat, în această lume sub stăpânirea forțelor demonice, sub stăpânirea celui rău, suntem chemați noi să trăim în lumină. Cum putem trăi în lumină dacă nu ne rugăm? Cum putem trăi în lumină dacă nu avem o părtășie strânsă, reală, autentică cu Domnul? Dacă nu avem o relație cu Domnul? Și cum putem să avem o relație cu Domnul dacă nu vorbim cu Domnul? Cum putem să avem o relație cu Domnul dacă nu ne rugăm Domnului? Așa, o relație, uitați-vă la doi tineri. O relație avansează pe măsură ce ei trebuie să meargă asta. Trăim niște monstruozități de nemai întâlnit. Spunea, dacă merge în magazinul, băiețelul în magazin, da? Și se duce la hainele de fetiță, da. Da? Sau dacă fetița merge în magazin și se duce la hainele de băiat, hai. Trăim într-o lume în care